Vizitatorii conacului în care au trăit părinții lui Nicolae Bălcescu, Barbu și Zinca pot participa la diverse ateliere pregătite de muzeografi. Fie pot afla mănunte despre armele folosite în trecut, despre hainele pe care le îmbrăcau boierii și servitorii, fie pot afla secretele bucătăriei de pe vremuri. La aceste activități au participat deja zeci de elevi veniți în excursie de la București. Mi-au plăcut picăturile și conacul în sine, cât de frumos e construit. Aș sta aici în toate vacanțele. Fără tabletă, fără internet? Tabletă, fără nimic. Mi-a plăcut foarte mult conacul, pentru că este diferit de celelalte muzee pe care le-am întâlnit. Ai vrea să stai toată vara aici? Da, pentru că este foarte special pentru mine. Suntem prima dată pe aceste plaiuri care impresionează atât prin amprenta istoriei la tot locul și prin frumusețea peisajului, care este absolut deosebită. Avem o serie de activități prin care ne dorim să implicăm cât mai mult în, dacă poate, în vechi meșteșuguri tradiționale care au fost uitate. Muzeul a fost vizitat și de Georgiana Saizescu, unul dintre actorii peliculei Păcale se întoarce, filmată în mare parte la Conac și în comuna Nicolae Bălcescu. Am filmat aici o lună de zile. Aceasta era casa mea. Eu eram popițica. Și ori de câte ori mă întorc aici, am așa fluturaș în burtă. Simțiți acasă, într-un fel? Da, într-un fel, da. Și îmi place așa să cred că e și casa mea. În curând aici se va inaugura și un muzeu care va conține peste 400 de obiecte masonice.